Avea vreo 14 ani când s-a decis că nu contează tot ce vorbește lumea sau ce să mai debitează. A înțeles de mic că lumea e înșelătoare și super egoistă când pare binevoitoare. Vedea extrem de clar pe cei adulți cum se tratează. În față își zâmbesc, chiar pe la spate delirează, cu bârfe nefondate și minciuni scosite ce se asemănau cu viețile lor nenorocite. Uimit a realizat că nimeni nu este perfect, dar nu-i vedea să creadă cum tot își căutau defect în tot ce îi înconjoară și în cei apropiați. Un țap ispășitor pentru că ar fi ei ratați. Îi se părea ciudat că nimeni nu vrea să se schimbe. De la unul la altul vina vor ca să-și o plimbe. Atunci s-a decis că el așa nu vrea să crească. El va fi diferit și o să o și dovedească. Spunea direct oricui dacă ceva îl deranja, având de suferit când lumea nu îl agrea. Aspira la mai mult și îi plăcea omul direct. El nu se dădea smart fiind depășit în intelect. Știa că trebuie să înveți în fiecare zi mai mult, că atunci când te-ai oprit te-ai mulțumit cu a fi în cult. Așa s-a hotărât să nu se plângă niciodată, să investească în el, să-și facă viața minunată. De atunci și până acum el bagă zi de zi efort, agățat orice șansă, nu stă în zona de confort. It's not about where you're from, it's about where you're going. People say they love God, but do they ever show him? People say they know God, but do they really know him? Careful with the deeds and the seeds that you're sowing. Now, life's complicated, I wrote it in a poem. I realized that from I was young and still growing. Can't trust a brother as far as you can throw him. Put your trust in the Lord, it's the least that you owe him. Now everywhere you go, people boast about themselves. You think God really cares about your fame or your wealth? Smile in the camera, you're crying for help. Guess you're trying to deal with the cards you was dealt. Life is a journey, you cannot do it all by yourself. Jesus, we call upon your help. I come a long way from hand and clothes, inner souls with holes, beaten with bells. Everywhere you go, they said where you come from. People always ask me where I come from. Everywhere you go, they say where'd you come from. People always ask me where'd you come from. Yeah. Yeah. 2020 lockdown. Yeah, and we're out. Woo! That's it. Have a little